În localitatea Crasna, regiunea Cernăuți, la baștina poetului Ilie Motrescu din nordul Bucovinei, în incinta liceului Alexandru Ilski a avut loc ședința ordinară a Cenaclului Literar Transfrontalier Mașina cu Poeți, la care au participat poeți și scriitori din regiunea Cernăuți, dar și din județele Suceava și Botoșani, România. Este pentru prima dată când Cenaclul Literar Transfrontalier Mașina cu Poeți, Cernăuți-Suceava, poposește pentru câteva ore bune în comuna Crasna, cea mai mare localitate românească din nordul Bucovinei. Oaspeții dragi au fost întâlniți după datina străbună cu pâine și sare și cu multă bucurie în suflet. Vă dorim o zi bună, cer senin și numai bine. E pâine, cinste și omenie, trecut în creț, atât lumesc, astfel cu pâine și cu sare, oaspeții dragi se întâlnesc. Onorat public, în numele întregului personal didactic al elevilor de la liceu, a comunii noastre, vă urăm la toți bun venit la noi, la Crasna. Vă mulțumim pentru onoare și pentru atenție. Simțiți-vă bine, simțiți-vă ca la voi acasă, ca împreună să putem transforma ziua de astăzi într-o adevărată sărbătoare. De ce anume a fost aleasă comuna Crasna? Aici s-a născut și a crescut poetul martir Ilie Motrescu. Crasna a fost cea mai îndrăgită localitate a regretatului poet Ilie Tudor Zegrea după sinăuții lui dragi. Participanții la Cenaclul Literar Transfrontalier i-au comemorat pe cei doi poeți, vorbind despre opera lor și personalitatea acestor mari oameni ai scrisului românesc din nordul Bucovinei. Doina Kolesnikov, soția regretatului poet cernăuțean Ilie Tudor Zegrea, a fost prezentă la ședința Cenaclului, depănând câteva amintiri frumoase despre Crasna Bucovinei și poetul care i-a fost alături până în clipa despărțirii. Crasna a fost, după sinăuții lui Ilie, cel mai iubit sat din Bucovina. Era mereu la Crasna. Chiar la începutul vieții noastre m-a adus într-o iarnă, aici era un ger de vreo 30 de grade și zăpadă, să văd urșii de la Crasna, fiindcă mi-a spus că tu în Basarabia ta n-ai văzut așa ceva. Veneam foarte des la Crasna, veneam la mănăstirea de la Crasna, practic, o dată în lună eram prezenți aici. Crasna a fost pentru Ilie un simbol al demnității bucovinene. Tot timpul îmi spunea: oameni mai buni, mai verticali, mai demni ca crăsnenii nu sunt. Asta s-o știi. A fost îndrăgostit de acest sat, poate și pentru faptul că a fost bun prieten cu Ilie Motrescu în tinerețe. Suntem pe finalul anului 2023 în nordul Bucovinei, în Crasna, un sat foarte important pentru cultura românească nord-bucovineană. O avem aici pe doamna Iliuț, care este profesor de muzică la Chișinău. Îl avem pe Tudor Zegrea, pe care l-am și comemorat cu ocazia acestui eveniment care l-am desfășurat în cadrul liceului de la Crasna. De asemenea și Ilie Motrescu, care este de baștină de aici, pe care am avut plăcerea să-l facem descoperit pentru scriitorii sud-bucovineni, pentru că, în ciuda faptului că este foarte cunoscut în nordul Bucovinei, din păcate nu a fost atât cât ar fi trebuit el să fie cunoscut în sudul în România, în general. Am venit de la Suceava cu o echipă formată din diferiți scriitori, membri de la Câmpul Lung, Suceava, Fălticeni, Dorohoi și îmi permiteți gluma, județul de rezervă, dar este o glumă scriitorească între noi. Și cred că de când se desfășoară acest program al Cenaclului Transfrontalier, Crasna ar fi, cred că, al 5-lea sat în care echipa noastră și scriitorii care s-au constituit în Mașina de Poeți și au îmbrățișat conceptele și principiile enunțate la fondare de către regretatul Vasile Tărâțeanu, doamna Gina Puică și noi din Clubul de Inițiativă Literară, de a aduce scriitori contemporani, de a aduce literatură nord și sud bucovinană la cât mai mulți oameni. Primirea crăstinenilor ne onorează și suntem extraordinar de bucuroși că am putut să interacționăm și să ne bucurăm și să cinstim limba, literatura și cultura română între oamenii care
o desfășoară, care o îmbrățișează zilnic. Poeții români din Cernăuți și România agrează și apreciază foarte mult ședințele Cenaclului care au loc în localitățile rurale, pentru că publicul de la țară este dorit de astfel de întâlniri care devin până la urmă sărbători de suflet, afirmă poetul Constantin Horbovanu din Suceava. Cenaclul transfrontalier, Mașina cu Poeți, își desfășoară activitatea de obicei în orașe, în centre culturale. Iată-ne astăzi la țară din nou, am mai fost la Mahala, am fost la Horbova, am fost și la Iordănești și ne bucurăm că suntem la Crasna, o localitate istorică. Dacă ne înpitim aici la 1400 și ceva, Bogdan al II-lea, dacă nu mă înșel, i-a bătut pe leș și a fost una din victoriile moldovenilor. Mașina cu Poeți de obicei adună oameni care sufletește se simt apropiați. Astăzi am simțit că suntem și mai apropiați într-o localitate în care s-a vorbit despre doi poeți, pe unul l-am cunoscut, pe unul nu și îmi pare rău, și acești poeți ar fi fost poate de ajutor și ne-ar fi ajutat mult în activitatea noastră, în ședințele de cenaclu. Mulțumim pentru invitație, a fost și este o întâlnire frumoasă, sufletească și încă o dată mii de mulțumiri. Este un eveniment foarte important pentru liceul nostru și pentru toată comunitatea românească. După părerea mea, ar fi foarte important asemenea întâlniri și asemenea cenacluri să aibă parte în toate școlile cu predare în limba maternă, în limba română, pentru ca copiii să nu-și uite datinele, să nu-și uite vorba mamei, să nu-și uite toate valorile culturale și spirituale ale poporului nostru. Mă numesc Ilie Motrescu, sunt din comuna Crasna și astăzi am avut ocazia să fiu la școală, la liceul Alexandru Ilski, împreună cu poeți din diferite zone, Cernăuți, România, și mi-a plăcut foarte mult poeziile lor recitate. Astăzi Mașina cu Poeți a staționat în orășelul Crasna, de la poalele Munților Carpați, o localitate exemplu în ceea ce privește păstrarea culturii și tradițiilor populare românești. Ne bucurăm foarte mult și mulțumim doamnei director a școlii, Larisa Bruja, pentru că a acceptat să ne primească. Suntem câteva zeci de scriitori din regiunea Cernăuți, județul Suceava și județul Botoșani. Citim poezie românească, am văzut cum dansează și cum cântă tinerii români din localitatea Crasna, și aceste staționări ale Mașinii cu Poeți prin localitățile românești din regiunea Cernăuți sunt foarte importante. Ne străduim să păstrăm, să promovăm limba și cultura românească prin rândurile copiilor și a celor maturi care mai iubesc să asculte sau să citească poezie, dar și proză, că avem și prozători în cenaclul Mașina cu Poeți, chiar dacă se numește cu poeți, toți au loc și pentru a-și prezenta picturile și pentru a-și prezenta cusăturile, dacă doresc, și pentru a-și citi proza, publicistica, sau să vină cu un gând bun, cu o poveste interesantă din istoria poporului român.
Larisa Bruja, directorul liceului din comuna Crasna, a participat pentru prima dată la ședințele cenaclului transfrontalier și a rămas impresionată de atmosfera plăcută și caldă în care se desfășoară aceste întâlniri literare. Astăzi, pentru prima dată, am participat la un asemenea cenaclu literar. Am rămas impresionată de lucrurile frumoase pe care le-am aflat și, după cum spunea cineva, că cel care vorbește vinde informație, cel care ascultă cumpără foarte multă informație. Sunt într-adevăr membrii acestui cenaclu literal, sunt niște persoane minunate. Toți știm că poeții nu sunt cei mai bogați oameni, dar sunt foarte bogați duhovnicește și sunt foarte, au o minte bogată. Felicitări aduc la fiecare membru al acestui cenaclu și vă mai așteptăm ori de câte ori aveți nevoie, vă primim cu toată dragostea și vă ascultăm cu cea mai bună dispoziție. Următoarea ședință a cenaclului literar transfrontalier Mașina cu poeți va avea loc în sudul Bucovinei, România, în cea de-a doua jumătate a lunii noiembrie anul curent.